Dacă pleci acum să știi că nu mă mai vezi. I-ați rămas bun de la ochii ăștia verzi. Nu mă judeca prea mult că suntem toți la fel. Nu te supăra pe mine, dar eu sunt rebel. Nebunul de alb nu se ascunde de foc. Își joacă iubirea ca pe un simplu noroc. Dacă vrei să mă înving, vino cu suflet curat. Pe tabla mea de șah există mult păcat. Nu mă judeca prea rău, ai uitat cum zâmbeai. Nu te supăra pe mine, în noroi tu mureai. Balanța între rău și bine, te iubesc în fine. Între iad și iubire, ura plânge suspine. Nebunul de alb te ceartă blând în cuvânt. Ți-ar arunca tot trecutul direct în pământ. Dacă soarta mă vrea să mă lupt cu ea grea, să știe și moartea niciodată nu voi ceda. Ți-am dat tot ce am avut, noapte, lună și stele. Ți-am arătat cum e dorul, că doară sub piele. Iubirea vindecă tot, și rana și poza. Dacă vezi că nu trece, mărește doza. Nebunul de alb râde trist printre mări și neacă păcatele în pahare multe amare. Dacă vrei să-l oprești, dă-i focul din tine. Dar să știi, el trăiește doar printre ruine. Ți-am spus, nu mai plânge, toate sunt minciuni. Mi-ai legat sufletul cu flori, sfori și cu spini. Eu sunt rebelul tău, printre nopți și dureri. Nu ceda, nu mă vindei, sunt golan de ieri. De alb se ceartă cu luna târziu, își spală păcatele în ploaie de un gri pustiu. Dacă vrei să mă uiți, fă-o azi, nu mâine. Dar să știi, te voi bântui printre suspine. Nu mă judeca prea mult, am iubit ca un câine. Am lătrat la tăcere, am urlat doar la tine. Balanța mea stă între iad și lumină, între tot ce se iartă și vina cea plină. Nebunul de alb joacă piese murdare, dar pionii lui sunt de lacrimi amare. Dacă vrei să-l învingi, vino în ploaia de fum. Dar ai grijă, pe tabla lui tu rămâi oricum. Azi îți spun adevărul, nu-l mai ții sub pecete. Tu ești jocul pierdut, tu ești moartea discretă. Dacă pleci, pleacă bine, să nu te uiți înapoi. Nebunul de alb rămâne în vecii război. Nebunul de alb se ceartă cu cerul tăcut, te strigă prin vise, te scuipă în sărut. Dacă vrei să-l uiți, uită-l frumos complet, că într-o lume de șah el rămâne poet.